să ne întoarcem cu 2000 de ani în urmă și să ne uităm cum la gura unei peștere din Betleem câțiva păstori îi cântă un cântec de leagăn pruncului nou-născut. Оп, Зорайду, треба собі лумя скорі, на тому канаві дай Богу курацеві. Що я бігу ту наму? Ну-й, Костик, ну-й, дрепт, аша, сам мали десь гарна. Пешінцеле на фел, я пораш смай договоресх цим. Він уже він совки, тот і фригатит. Мак цимінь, Костик, на мені мачила мама, а й спуск вдей в ній господіна. Чи я помашу з господіна, Костик? Аз тобі господіна, вихтиш господіна. Да ді юбіт, ну мама юбіт. Там любит, Костика. Привет, календарь! О! Я без чиня кожу. Да, календарь. Боже, не стерни tăiat mână Crăciunetei. În
ca Domnului te-a lipit înapoi. Crăciun a văzut acest minune și s-a îndreptat pe creștinism. El era foarte bucuros că fecioara, foarte bucuros, dar era foarte bucuros că nevasta sa a rămas nevătămată din cauza faptului sa de necugetate. Și atunci, el a aprins un rug, a chemat toate slujile și a dansat până dimineața. După aceea, el a împărțit daruri. Păstorești precum este carne, ouă și altele. Haideți și noi să ne mulțumim de daurile Dumnezeu și să colindăm împreună. Fata mea a pregătit o colindă. Sus, băie, nu mai dormiți, vremea e să vă treziți. Sus, băie, nu mai dormiți, vremea e să vă treziți. Casa să vă măturați leruile și masa să o încărcați leruile. Casa să vă măturați leruile și masa să o încărcați leruile. Noi umblăm și colindăm și pe Domnul lăudăm. Noi umblăm și colindăm și pe Domnul lăudăm. Din țara Junului leruile până-ntre-a Crăciunului leruile. Din țara Junului leruile până-ntre-a Crăciunului leruile. Căi s-a născut Domn prea bun în lăcașul lui Crăciun. Căi s-a născut Domn prea bun în lăcașul lui Crăciun. S-a născut Domn frumos leruile cu numele de Hristos leruile. Căi s-a născut Domn frumos leruile cu numele de Hristos. Și iarăși vin, prin voi.
господа și gospodine. Să vă doresc mult noroc și mult succes și realizări. Stimate gazde, în sfârșit a sfârșit micul nostru prenos dedicat cântării Pruncului Iisus Hristos. Vă mulțumim mult că ați fost alături de noi și l-ați cântat pe Pruncul nou născut. Vă dorim sărbători fericite, un sincer la mulți ani, multă sănătate și multă fericire. Nu putem să nu ne mulțumim colindătorilor și pentru asta trebuie să ducem mâna la buzunar. Pentru inspirația pe care am avut-o, pentru vocile frumoase pe care le aveți, v-am descoperit și în această ipostază. Vă urăm și vouă un Crăciun fericit și familiilor voastre și tuturor celor care își deschid sufletele în lumina acestei sărbători. Crăciun fericit în voastră! Mulțumim mult!